Salutare, mei la nou episod de canal. Ei bine, acest episod este de Temple Run 2. Nu am jucat de mai mult timp acest joc. Am uitat să dau sonorul, scuzați-mă. Ok, m-am jucat de mai mult timp acest joc. Îl am din telefon de câteva zile. Am și Temple Run 1 și Temple Run 2. Temple Run. Deci mie unul chiar îmi place acest joculeț și sunt pe Lost Jungle. Adică doar ce m-am jucat acum pe aia cu aerul și mai mișto e asta pentru mine. Eu țin chest. Ok, nu-mi pasă de bani deocamdată. Dar de fapt îmi pasă puțin de tot. Pentru că vreau să-mi iau un caracter nou. Ai, am luat-o bine. Îmi place lumea asta. Dacă ar fi mereu așa. Hai că nu, stai că nu vrea. Gata. Ok, hai că am terminat lumea, păcat. Hai că am ajuns la banii roșii. RIP. RIP. Ia câți bani am. Ce să fac? Mai am. Am găsit un crocodil. Un crocodil. Bun. Oasai. Eu nu mai fac dintre asta. Prima dată mi-am pierdut banii. Degeaba. Nu știam ce faci. Mi-am fost curios și am dat. Acum n-am dat de deget. Stați puțin. Nu mergea. Credeam că pot să dau din setări aici. Ca să-mi arăt degetele. Dar nu vreau. Să-mi ziceți ce jocuri aș vrea să mai filmez. Sincer, eu vreau să filmez Zombie Catcher. Aș vrea să filmez neapărat. O să filmez cam pe la ora 6, cred, Zombie Catcher. Da, pe la ora 6, cam așa. Sau 5, nu știu, mâine s-ar putea să filmez Zombie Catcher. Bă, dar totuși aș vrea să încerc să filmez din ce în ce mai... nu merge. Dacă mergea... să încep să filmez din ce în ce mai des. Asta ar fi mișto. Chiar vreau să filmez mai des. Oasai. What? Stai. Ok, vom încerca să trăim un pic mai mult. Mai pe sus. Dacă nu știți povestea la acest joc, povestea este că tu ai fost într-un templu, să zicem, și ai furat acolo o bijuterie și ai trezit acea maimuță. Și din anul întâi ai trezit mai multe. Și acum maimuța vine pe tine, într-un fel ăla era pasnică. Are și poveste jocul, nu vă așteptați de asta. Mamă, câți bani facem aici. Nu te cred. Scuzați-mă dacă auzi televizorul. Am dat cât am vrut din ce să mai au și puțin. Ok! Ce m-am speriat. M-am speriat, dar... Scuzați-mă dacă țip. Yay! Da! Mamă! Așa... Mamă, ce fel a fost asta la limită. Mamă! Bă, îmi place când faci iete, când faci front. Faci front aici și îmi place.
Ah, aici m-am mai făcut. Nu! Ce-am făcut? Mamă, cred că am rezistat M-a prins. M-a mâncat! Ia, cum arată poza când mă mănâncă? Bam, de când m-am mai jucat jocul ăsta? Cleopatra! Momo, ce faci? Am primit-o pe Cleopatra! Mamă, ce fel arată, lol. Ok. Bă, un save me? Nu. Bă, eu nu vreau să fac un save me-ul dintre astea, știi? Ia încă un. Dă-mi pe Cleopatra! A, nu, îmi dă camera asta. După cum vedeți, am făcut foarte mult la console. La multiplayer 22. Ce? Am luat eu. Bă, deci dacă costă bani, bă, dintre asta, triunghiuri dintre asta, a, nu, am loc. Yes. Head. Băi, schimbă-i. Ia asta. Știi că mai era unul pe aici care îmi plăcea mie. Ce ziceți, luăm pe asta? Sau? Mergi, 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 mă, marși. Nu, ce-am făcut? Nu mi-am cumpărat-o. Să luăm pe ăsta sau pe... Nu. Ăsta sau pe ăsta. Este... A, asta e Jackie Chan. Bruce Lee, pardon. Sau pe ăsta ar fi mișto. Da, eu mi le-au pe ăsta. Sau... Hai că mi le-au pe sportivul ăsta. Hai, de ce nu? Că sunt curios. Gata. Ăsta e al meu de... Iată-l așa. Așa sau așa? Hai că-l las cu casca. Să mă arunc un mai mult. Să-l văd cum arată. Ia, oare cum aleargă. Îmi place mai mult default. Dar mișto și ăsta. Băi, ce fund are. Ce caracter mi-am ales. Cel mai fain caracter ever. Mai degrabă meu pe Cleopatra și gata. Da, cred că o să o am pe Cleopatra. Băi, dar ce fel arată! Nu zic că n-arată bine, dar ce fel... Wow! Acum mi-arată casca, ce fain! Ok, hai mai facem un match. Să ajungem măcar până la 11 minute. Ah, îl calc pe Momo pe picioare, pe lăbuțe. Ce moale ești. Mă, dar din moale tare. A, nu mă mai mușca! M-a mușcat Momo. Ce da? A, am primit bani. Level 5, ei. Bun, noi vom încheia acest episod aici și sper și ne vom vedea data tare cu un alt episod. Bye!